Hai, salutare mă băieți și bine v-am găsit la un episod din Brawl Stars. Astăzi, după cum vedeți, am 11.978 de trofee. Hai să dăm și noi drumul la meci, să deschidem acest mega box. Poate pică un jucător nou. Am aproape toți jucătorii, mai trebuie decât legendarele. Nu, îmi trebuie 3 legendare, o mistică și cartea nouă. Nu prea îmi place cartea nouă, dar hai să nu mai otolălăim. Ne auzim și noi de meci. Ceau! Bună mă băieți, hai că am revenit și eu cu meciul. Stai să dau jocul mai încet, sper să mă aud ok. Să fixăm pe aici, să nu fie vreun șmecher. Bă, ce nu-mi plac de băieți ăștia camper, frate. Chiar nu știu pe unde e, nu știu pe unde se află. Ah, cât de aproape am fost, am crezut că fuge în tufișurile alea, nu cred. Bun, hai că am luat 8 trofee, l-am făcut de rang 16 și pe el. Hai să vedem. Mamă, cât de aproape suntem de Megabox, mai ne trebuie câteva trofee și suntem gata. Bun, mă băieți, hai că am revenit și eu cu meciul. Aoleu, de să ține col după mine. Dar lasă-mă, frate, dată în pace, te-ai pus pe mine, Nagara. Hai, Frank, mori. Ah, n-aveam ce să-l fac, serios, acum erau 2 pe mine. Bă, e bine că n-am pierdut niciun trofeu. Bun, hai că am revenit și eu, băieți, cu meciul. Nu pot să scap de dumnealui. Hai mă, serios, lasă-mă. Bă, deci mor când se bagă atât pe mine. Deci, nu, bă, foarte mulți, frate. Deci nu pot să cred. Aoleu, cât de aproape sunt. Bă, deci nu mai pot să scap de acest player nebun. Se ține numai după mine în continuu, deci nu pot să cred asta. Frate, jale cu el, nu pot să cred așa ceva. Bun, am scăpat de un netremnic deocamdată. Bă, deci nu cred mai merge controlul la joc. Sunteți nebun la cap? Bun, hai că am luat și eu win-ul, forță. Hai mă, te rog, spune-mi că am făcut megabox-ul ăla, deci vreau să văd megabox-ul, te rog. Aoleu, holy shit, la 2 trofee distanță. Bun mă băieți, am luat cele 5 trofee și... Ce ziceți mă băieți, pică ceva? Ce ziceți mă, pică? Hai să nu mai le vin, că am foarte multe emoții, hai să-i dăm. Mamă, nu cred, 7, avem 7 băieți, avem 7. Holy shit, avem 7 băieți, ce o să pice? Băieți, what the fuck băieți, ce o să pice? Nu, te rog, dă-mi un jucător. Nu, băieți, nu cred. Du-te, băi, dude, nu cred, dude. Holy shit. Mamă, deci nu cred așa ceva. E, asta e, mă, băieți, ce să-i faci? Stai să vedem, 30, bun, hai să luăm un de-ăsta, un big box. Cu totul că sunt 100% că nu o să pice ceva, dar hai.
Băi, n-a picat nimic, adică n-a fost cine știe ce. Bun, hai că ne auzim din meci, mai jucăm câteva meciuri și ne auzim. Bun, mă băieți, hai că am revenit și eu cu meciul. Hai, calmești, Dina. Hai, vin la tata, Dina, maică. Hai, mă, Dina, maică, oricum n-au roști mai mult ca mine cu asta, serios acum. Nu cred! Deci mi-a dat una și un shot și ăla am fost, deci... Wow! Bă, n-am pierdut nimic. Hai să jucăm și cu acel power sau nu știu ce cu chestiile alea, dar hai să jucăm care sunt ăia. Știu că mi-a picat unul pe roza și nu pe acesta. Bun, hai să jucăm cu ăsta, să vedem cum e. Hai mă să vedem ce face ăsta lui. Holy shit, ce tare! Holy shit, ce tare! Bine, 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 gă, l-am omorât. Băi, e super șmecher acest Star Power sau nu știu cum să-i spun, credeți-mă că chiar nu știu cum să-i spun. Adică e ciudat și mai am unul pe Burley, ăla se numește Fidget Spinner. Na, cu un pic de engleză pe la colțul gurii, dar merge. Bă, cred că acesta e cel mai blan episod de la mine de pe canal. A, bine, sper. Wow, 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 ce facem noi aici? Mă, dar ne batem sau ce Dumnezeu faci? Oh, nu cred. Da, acum ce să fac? Trebuie să stau chem, că na. Uitați-vă și voi câtă viață am și... Holy shit, câtă viață are el, nu cred. Da, ce să-i fac? Am încercat și eu să trag în el cât am putut, asta a fost. Bă, 8 trofee, bun, hai să-l încercăm și pe alu Roza. Sau Rosa, cum se numește. Uitați-vă, ia ce face asta lui Rosa. Tare, hai să-l încercăm. Bun, mă, băieți, hai că am revenit, hai să vedem ce... A, chestia asta lui Rosa îți dă iarbă? Cum, Dumnezeu? Băi, nu cred că de tare. Bă, și alu Roza e șmecher, sincer. Chiar îmi place. Hai, Poco, hai, hai, hai. E așa ușor. Băi, Poco, băi, ești pus rău de tot pe mine, mă. Vrei să mă dobori? Hai să facem timp. Haide, mă, Poco, mă, vină, mă, să mă bat și eu cu tine, dar să nu mă omor, că sunt și eu mică. E și unde te duci, că te țin în zonă până mori.
Da, ce să-i faci? Am zis că poate. Băi, eu sunt mulțumit că măcar mi-a picat, mamă, și am crezut că gata, zic, doi brawler noi. Ce să vezi, n-a fost deloc așa. Trebuie să upgradez pe cineva. Cred că... A, da, pe ea. Dar stai puțin, poate mai am ceva mai important. Că și așa nu prea joc eu cu ea. Pe el, nu... Pe Frank, uite, pe Frank. Bun. Aoleu, ce tot apăs pe ăsta fără să vreau. O să mi las pe Mr. Pam. Bun, păi cam acesta a fost și video. Eu am fost Mugurel și ne revedem data viitoare. Peace!